Vă salut, prieteni! Sunt Claudia și vă spun bun găsit la un nou documentar. Astăzi aduc în atenția voastră dieta alcalină și beneficiile ei pentru sănătate. Nevoia de a ne menține sănătoși printr-o alimentație corectă ne preocupă încă din cele mai vechi timpuri. Poate chiar de când s-a inventat zicala, ești ceea ce mănânci. Niciodată nu am avut parte de un bagaj mai mare de informații decât în prezent. Sunt diete, rețete pentru menținerea frumuseții corporale, regimuri care promit vindecarea unor boli. Și totuși, rămâne să vedem dacă știm să alegem cea mai potrivită rețetă pentru sănătate. Dar mai important decât atât, să o aplicăm în mod corect pentru obținerea unui rezultat optim. Astăzi vă atrag atenția asupra importanței acidității în organism. Fie că vă este familiară, fie că este încă un tărâm necunoscut, dieta despre care am să vă vorbesc astăzi a devenit cunoscută în anul 2013, când Victoria Beckham, urmată de alte celebrități, precum Jennifer Aniston, Elle Macpherson sau Kelly Ripa, au început să se simtă nu excelent, ci precum niște persoane complet renăscute, pline de viață și energizate, datorită dietei alcaline. Căutarea unei diete pentru menținerea unei alimentații sănătoase a pornit însă de la începutul secolului 20, când din ce în ce mai mulți cercetători începuseră să se întrebe dacă nu cumva epoca modernă, industrializată, care abundă în alimente nesănătoase, este motivul pentru care ne luptăm tot mai des cu boli și diverse tulburări. Studiile au întărit ideea că o cauză posibilă pentru apariția dezechilibrelor este excesul de aciditate din organism. Aceasta favorizează apariția îmbolnăvirilor, în timp ce curele de alcalinizare conduc la vindecare. Dieta alcalină se bazează pe teoria conform căreia bolile se dezvoltă într-un mediu acid, adică un pH scăzut. Prin urmare, pentru a le preveni, ar trebui să ne alcalinizăm corpul. Dieta alcalină este ideală pentru persoanele cărora le place să mănânce mult, pentru că nu pune accentul pe cantitate, ci pe echilibrul dintre alimentele alcalinizate, care trebuie consumate în proporție de 75% și cele acide, care trebuie să reprezinte restul de 25%. Discuția despre alimentele alcaline se poate face doar în prezența termenului de pH. pH-ul este indicele care măsoară aciditatea substanțelor. După digestia alimentelor, în organism există o condiție de aciditate sau de alcalinitate. Rezultatul se măsoară prin intermediul indicelui pH, ale cărui valori sunt cuprinse între 0 și 14. pH-ul 7 fiind un pH neutru. Pentru ca organismul să funcționeze optim, pH-ul trebuie să fie ușor alcalin. La o persoană sănătoasă, pH-ul sângelui este situat între 7,40 și 7,45. Dieta alcalină are ca scop atingerea pH-ului optim în organism prin reducerea sau chiar evitarea băuturilor și alimentelor acide, precum cafeina, alcoolul, carnea, lactatele, alimentele procesate sau prăjite și înlocuirea acestora cu alimente alcaline, precum legume crude, fructe și legume cu indice glicemic scăzut, băuturi și smoothie-uri verzi. Prin consumul de alimente care mențin un pH adecvat, organismul nu trebuie să-și autocorecteze pH-ul, rezultând o îmbunătățire a imunității, o stare de sănătate generală optimă, dar și pierderea în greutate sau evitarea unor boli precum osteoporoza, bolile de inimă ori cancerul. Iar dieta alcalină este la modă în ultima vreme, dar putem avea încredere în ea? Care sunt beneficiile dietei alcaline pentru sănătate? Controversa acestui tip de alimentație este în plină expansiune. Unii îi atribuie proprietăți aproape magice, cum ar fi posibilitatea de a vindeca boli precum cancerul.
însă problema nu este complet clară. Mai întâi să analizăm beneficiile dietei alcaline pentru sănătate. Această dietă susține faptul că pH-ul alimentelor pe care le consumăm ne afectează sănătatea. Pentru a înțelege această dietă, trebuie mai întâi să înțelegem cum funcționează pH-ul corpului. Potențialul de hidrogen se numește pH și este măsurat pe o scară, spuneam, de la 0 la 14. Este utilizat pentru a măsura aciditatea sau alcalinitatea substanțelor ori a soluțiilor. De la 0 la 7, pH-ul este acid, 7 este neutru, iar de la 7 la 14 este bazic sau alcalin. Dieta alcalină se bazează pe teoria conform căreia bolile se dezvoltă într-un mediu acid, adică un pH scăzut, și că pentru a le preveni ar trebui să ne alcalinizăm corpul, adică să-i mărim pH-ul. Dieta susține și că putem face acest lucru prin alimentele pe care le consumăm. Dieta modifică pH-ul fluidelor din corp, așa funcționează. Cu alte cuvinte, schimbă aciditatea sau bazicitatea sângelui, a urinei și a tuturor fluidelor din corp. După cum explică unii fiziologi care promovează dieta, un mediu ușor alcalin ar putea fi benefic pentru organism. Cu toate acestea, literatura științifică afirmă că acest lucru nu ar fi posibil. Un articol publicat în revista Osteoporosis International afirmă faptul că nu este posibil să modifici echilibrul acido-bazic al sângelui. Dieta alcalină exclude alimente precum lactatele, carnea, peștele, ouăle și cerealele, alimente care, conform dietei, produc cenușă acidă. Permite să consumăm fructe și legume, cu excepția afinelor și prunelor. Majoritatea legumelor și fructelor conțin alimente alcaline într-o proporție mult mai mare decât restul alimentelor, cu mici excepții în care unele dintre ele ne aprovizionează chiar cu acizi buni, cum ar fi hreanul, ceapa, usturoiul, orzul, grâul. Alte surprize sunt oferite de fructele și legumele pe care din obișnuință le asociem cu aciditatea sau cu gustul acid. În urma digestiei, chiar fructe acre, cum sunt citricele ori legumele, precum rubarba, se descompun în produși alcalini. Cel mai faimos reprezentant este chiar lămâia, care odată ajunsă în stomac, schimbă pH-ul datorită digestiei și devine alcalină. Alimentele alcaline sunt acele alimente care ajută la creșterea cantității de oxigen din sânge. Consumatorii de hrană vie sunt cei mai câștigați din acest punct de vedere, deoarece meniul lor cuprinde cu precădere alimente alcaline. Dintre acestea, enumerăm legumele, castraveții, salata verde, ceapa, usturoiul, conopida, brocoli, spanacul, fasolea verde, fasolea, mazărea verde, țelina, varza, trazul, morcovii, dovleceii, napii, ridichile, pătrunjelul, mărarul, ardeii, roșiile, vinetele, gulia. Legume cu frunze verzi, ciupercile, fructele, lămâia, avocado, bananele, cireșele, caisele, piersicile, mango, nectarinele, strugurii, fructele de pădure, grapefruitul, pepenele verde, nuca de cocos, cerealele, precum soia, hrișca, quinoa, meiul, fructele oleaginoase, nucile, migdalele, castanele și caju. Dintre condimente pot fi folosite cele alcaline, boabele de muștar, sarea de mare, ardeiul iute, ghimbirul, cimbrul, busuiocul, dafinul, bicarbonatul de sodiu. În dieta alcalină se recomandă consumul de apă în proporție de 80% din lichidele zilnice. Apa trebuie să fie la un pH cât mai ridicat, deci cât mai alcalin. De aceea este recomandată achiziționarea unui filtru de apă pentru bucătărie, filtru care crește și pH-ul apei.
Celelalte lichide permise în timpul dietei sunt ceaiurile din plante medicinale, sucurile proaspăt stoarse din legume, laptele de soia sau migdale și supa de legume. La gătit se pot utiliza uleiul de măsline presat la rece, uleiul de rapiță și, în general, orice ulei care este presat la rece, uleiul de cătină, uleiul de semințe de struguri. Alimentele acide, care trebuie consumate în proporție de maxim 25%, sunt reprezentate de carnea de porc, vită, pui, oaie, curcan, crustacee, lapte, iaurt, brânză, frișcă, înghețată, ouă, fructe, toate cu excepția celor alcaline, băuturile carbogazoase, cafeaua, ceaiurile, alcoolul, îndulcitorii sintetici, zahărul, prăjiturile și tot ce conține zahăr, oțetul, uleiul rafinat, orezul alb, pâinea, biscuiții, alunele, sosurile de soia, maioneza, pastele, mâncarea preparată la microunde, mâncarea tip fast food, ciocolata, supele instant, margarina de orice fel, untul, fisticul, porumbul, cerealele integrale, mămăliga, murăturile și făina procesată. Dacă starea de sănătate este bună, atunci odată pe săptămână se poate consuma carne de pește sau fructe care nu sunt în lista celor alcaline. Se recomandă reducerea treptată a consumului de pâine albă și înlocuirea ei cu pâine integrală. Dar cât de reale sunt beneficiile dietei alcaline? Potrivit studiilor, dieta alcalină poate reprezenta chiar un risc pentru sănătate și nu este susținută de fapte dovedite științific. Corpul uman este extrem de eficient în reglarea pH-ului din sânge. În caz contrar, am avea probleme grave. Prin urmare, este imposibil să modificăm pH-ul sângelui printr-o dietă alcalină, deși putem modifica pH-ul urinei. Dieta alcalină, deși promovează consumul anumitor alimente benefice, cum ar fi verdețurile și legumele, nu este susținută de studii științifice. Anumite grupe de alimente permise în acest tip de dietă oferă numeroase beneficii, deci nu ar trebui să le excludem dintr-o dietă sănătoasă. În ceea ce privește pH-ul, iată cum îl putem măsura. Metoda este extrem de simplă și la îndemâna oricui. pH-ul se poate testa prin intermediul unei benzi speciale pe care o putem achiziționa din magazine online, de la orice farmacie sau de la magazine cu produse bio. Potrivit celor de la napofarm.ro, pentru a testa urina, testați prima și a doua urină după ce vă treziți și faceți media celor două testări. Pentru a efectua testarea, scufundați o bandă de testare scurt. Scufundați și scoateți afară banda repede, nu lăsați la înmuiat, în urină, și așteptați 15 secunde. Comparați culoarea rezultată cu scara de pH de pe cutie și citiți valoarea pH-ului care corespunde culorii benzii folosite. Pentru a testa saliva, nu consumați nimic cel puțin 2 ore înainte de a face testul. Scuipați salivă într-o linguriță. Scufundați o bandă de testare în salivă și așteptați 15 secunde. Comparați culoarea rezultată cu scara de testare și citiți valoarea pH-ului rezultată. Un rezultat al pH-ului în jur de 7 este perfect, înseamnă că organismul este echilibrat. Un pH de 6,5 este acid, iar un pH de 6 este foarte acid. Dacă pH-ul este sub 7, se recomandă adoptarea unei diete și folosirea de produse alcalinizante, în principal apă alcalină și pulberi verzi. Alcalinizarea organismului pentru vindecare este o idee mai veche de un secol, aceasta fiind emisă pentru prima oară de biologul francez Claude Bernard, potrivit tot celor de la napofarm.ro. Claude a introdus carne în alimentația unor animale vegetariene și a observat că, în decurs de numai câteva zile, pH-ul urinei lor era tot mai acid. Cum a constatat mai târziu, pH-ul acid favorizează apariția infecțiilor urinare și renale.
Ipoteza lui Claude Bernard a fost mai apoi studiată de alți cercetători, care au observat că un pH acid al salivei duce la carii dentare și infecții gingivale. În cazul unor boli cardiovasculare sau tumorale, s-a constatat de asemenea că pH-ul sângelui este foarte acid. A urmat microbiologul și nutriționistul american Robert Young, care a lansat ideea că orice aliment acid este periculos pentru sănătate, în timp ce alimentele alcaline sunt cu adevărat vindecătoare. Acesta susține că nivelul pH-ului din toate materiile fluide ale organismului nostru afectează fiecare celulă din corp. Întregul proces metabolic depinde de alcalinitatea mediului. Aciditatea crescută cronică corodează țesuturile organismului, iar dacă nu este ținută sub control, întrerupe chiar activitatea și funcționarea celulelor, de la bătăile inimii până la circuitul neuronal cerebral. Cu alte cuvinte, aciditatea afectează însă și viața. Ea se află la baza tuturor bolilor și îmbolnăvirilor, susține Robert Young. Cercetările actuale ale lui Robert Young, precum și ale numeroșilor nutriționiști, au concluzionat cu argumente că echilibrarea pH-ului în organism poate face minuni pentru sănătate. Dieta alcalină are efecte excelente asupra întăririi mușchilor, a imunității și ameliorează durerile care apar odată cu înaintarea în vârstă, cum ar fi durerile de spate. Ulterior, teoria nutriționistului Young a fost redată în zeci de cărți, care urmau să devină rapid bestselleruri. Cum se întâmplă de obicei, teoriile medicului Robert Young nu sunt însă în mod unanim acceptate. Unii medici consideră că scoaterea completă din alimentație a alimentelor acide, adică anumitor fructe proaspete, a ciupercilor, cerealelor, este o exagerare. Acesta este motivul pentru care dieta alcalină a fost de atunci adaptată astfel încât să cuprindă o plajă cât mai mare de alimente sănătoase. Dincolo de acest aspect însă avem o certitudine. Dieta alcalină a fost deja urmată de milioane de oameni din întreaga lume și a dat rezultate excelente chiar și în tratarea unor boli grave. Dar care sunt simptomele creșterii acidității în organism? Pe lângă o stare de lipsă de energie și oboseală permanentă, o aciditate alarmant de crescută se poate depista prin următoarele simptome. Fiți atenți, deoarece sunt printre primii prevestitori ai instalării unor boli grave, degenerative. Migrene, alergii și constipații. Nervozitate, irascibilitate, insomnie sau stare permanentă de somnolență, letargie mentală. Creșterea excesivă a secrețiilor de mucus în organism, stomac, cavitatea nazală, sinusuri, senzația de greutate, cu lipsa poftei de mâncare și digestie îngreunată, pierderea strălucirii unghiilor, părului și a pielii, scăderea imunității, apariția osteoporozei, a diabetului și chiar a cancerului. Majoritatea bolilor grave cauzate de un pH acid sunt provocate de o alimentație incorrectă care include un exces de carne și grăsimi saturate. Când se distruge echilibrul, iar organismul începe să producă mai multă aciditate și să stocheze mai multe deșeuri toxice, atunci încep să se manifeste diferite dureri și afecțiuni. Nu trebuie să excludem însă și componenta psihologică, de vreme ce bolile sunt afectate și de latura emoțională. Emoțiile negative, precum furia sau tristețea, blochează organe ca ficatul sau intestinele, împiedicându-le să funcționeze corect. Vitaminele și mineralele nu mai sunt absorbite corect în organism. Bacteriile benefice din intestinul subțire pierd capacitatea de a ajuta la digestie, țesutul conjunctiv se deteriorează și nu mai realizează corect funcțiile relaționate cu sănătatea capilară, a pielii și a unghiilor, se dereglează somnul, apare o stare de oboseală generalizată și o lipsă de energie, apar carențele nutriționale, iar în acest context, tumorile pot crește mai repede, apare artrita reumatoidă, fibromialgia, sindromul de oboseală cronică, osteoporoza, diabetul,
lupus, tuberculoza, hipertensiune arterială, colesterolul mărit, boli cardiace și, chiar, cum spuneam, cancerul. Potrivit doctorului Otto Heinrich Warburg, premiat cu Nobel pentru descoperirea cauzelor apariției cancerului și prevenirea acestuia, cancerul apare pe fond de alimentație antifiziologică. Aceasta înseamnă un mediu de aciditate în organism, combinat cu stil de viață sedentar. Otto Heinrich Warburg a afirmat că lipsa de oxigen și aciditatea sunt două fețe ale aceleiași monezi. Dacă o aveți pe una, o aveți și pe cealaltă. Substanțele acide resping oxigenul, în timp ce substanțele alcaline îl atrag. Privarea unei celule de 35% din oxigenul său timp de 48 de ore o poate transforma în celulă canceroasă, spune doctorul Warburg. Acesta a descoperit că celulele canceroase sunt anaerobe, adică nu respiră oxigen și nu supraviețuiesc în prezența nivelelor ridicate de oxigen. Așadar, alcalinizarea este vitală în lupta împotriva cancerului. Iată câteva metode și sfaturi cheie pentru alcalinizare. O putem obține prin sport. Exercițiul fizic, atât de ignorat de mulți din cauza unui stil sedentar impus de epoca modernă, ajută la oxigenarea întregului organism, precum și la eliminarea prin transpirație a toxinelor. Pe termen scurt, exercițiul fizic are efecte excelente asupra întregului organism, prin întărirea sistemului cardiovascular, a oaselor, articulațiilor. Prin sport, putem ține echilibrat nivelul trigliceridelor din sânge și nivelul de insulină. Doctorul Albert Kruger menționează și efectul benefic al ionilor negativi din mediile din natură curate și oxigenate, în special unde sunt cascade sau izvoare, unde apa se află într-o continuă mișcare. Proporția ionilor din aer este de 2000 de ioni negativi față de 1000 ioni pozitivi pe centimetru cub. S-a constatat că acest raport este cel mai benefic pentru ființa umană. Doctorul Albert Kruger a descoperit că ionii negativi măresc rata vitezei de oxidare a serotoninei din sânge, reduc anxietatea, măresc apetitul și pofta de viață. În orașele poluate se creează un mediu extrem de nociv cu ionii pozitivi. Acest mediu nociv favorizează starea de aciditate a organismului. Alcalinizarea se poate obține și printr-o gândire pozitivă. Alcalinitatea în organism nu se poate instala pe un fond emoțional dezechilibrat. Mens sana in corpore sano ar trebui să fie deviza noastră de fiecare zi. Conform unor studii în psihologie, emoțiile negative pot să provoace chiar mai multă aciditate decât ceea ce mâncăm. Stresul epocii moderne generează aciditate. E timpul să rezolvăm conflictele interioare, precum frica, mânia, gelozia sau lipsa încrederii în sine, și să adoptăm o stare generală de echilibru, optimism și energie. Dacă lăsăm optimismul să fie starea noastră permanentă, organismul nu va mai fi lipsit de energie din cauza emoțiilor negative. Dieta alcalină este mai complexă. Ea nu se reduce la respectarea unor reguli în ceea ce privește alimentația. Unii ar putea afirma că este chiar un stil de viață. Modul de a gândi, atitudinea, comportamentul, toate acestea trebuie canalizate înspre echilibru generalizat. Consumul de alimente acide dă o stare de greutate sau arsuri la stomac, migrene, nervozitate și în timp nu este exclus să ducă la apariția unor boli degenerative. Doctorul Robert Morse clasifică alimentele în două mari categorii, alimente care produc reacții acide în organism și alimente care produc reacții alcaline. Acest fapt nu este neapărat legat de pH-ul alimentului în sine. Alcalinitatea este cel mai mare agent de detoxificare a organismului, astfel că alimentele care produc alcalinitate vor detoxifia organismul. Cu cât un aliment determină o alcalinitate mai ridicată,
cu atât detoxifierea este mai profundă. Fructele sunt un exemplu de alimente de alcalinizare. Elementele componente alcaline ale fructelor sunt utilizate și pentru a hrăni organismul. Vegetalele cu frunze verzi sunt recunoscute ca fiind cele mai alcalinizante pentru corp. Frunzele verzi sunt cea mai bună sursă de minerale alcaline, acestea având un conținut ridicat și de fibre vegetale. Pentru combaterea acidității, organismul începe să utilizeze din resurse precum steroizi, electroliți, apă și lipide. Apoi începe deshidratarea la nivel intracelular și extracelular. Singura soluție rămâne consumarea de alimente care creează alcalinitate, fructe și legume. Dieta ar trebui să conțină în proporție de cel puțin 80% alimente care produc alcalinitate. Iată la final și câteva sfaturi prețioase pentru o dietă alcalină ca la carte. Beți un suc verde în fiecare zi. În fiecare dimineață consumați zeama de la o jumătate de lămâie într-un pahar cu apă călduță. Citricele par acide, dar sunt de fapt foarte alcaline. Evitați zahărul alb. Beți apă purificată sau și mai bine apă proaspătă de izvor. Filtrele pentru alcalinizarea apei sunt folosite cu eficiență de către adepții acestei diete. Folosiți agenții de curățare naturali, precum oțetul din mere. Alegeți produse de baie și corp naturale, șampon, creme, loțiuni de corp. Renunțați la cele comerciale, ale căror chimicale vor cauza aciditate organismului. Includeți în dietă pulberii de iarbă, chelp, clorela, spirulină, iarbă de grâu, etc. Beți zilnic o jumătate de linguriță de bicarbonat de sodiu amestecat într-un pahar cu apă. Încercați, aceasta ar putea fi cea mai ușoară și eficientă cale de a vă regla alcalinitatea. Mestecați bine fiecare îmbucătură, mâncați în liniște și nu în grabă. Desertul la finalul mesei este cea mai mare greșeală. Nu va putea fi digerat după doza de sănătate de carbohidrați și proteine ingerată și se va transforma în alcool fermentat, oțet și acizi acetici. Fie că veți urma dieta alcalină sau doar că vă documentați, țineți minte că organismul uman are o capacitate extraordinară de a-și restabili pH-ul. Dragi prieteni, cu aceste informații mă opresc aici. Sunt Claudia și vă mulțumesc că ați fost alături de mine și astăzi. Până data viitoare aveți grijă de voi. Multă sănătate vă doresc. Pe curând!